Salutare, dragi prieteni, ne pregătim de plecare, vă prezint camionul meu, da? Aceasta nu ar trebui să îl lipsească absolut nimănui, da? Fie că o avem în portofel, fie că o avem aici pusă undeva. Acesta este bătrânica mea Scania, da? Avem și o pauză corespunzătoare de 47 de minute. Documentația am primit-o recent. Ne asigurăm că totul este în regulă, da? Toate datele sunt corecte. Punem ștampila cu numerele de matriculare, semnăm și putem considera că suntem pregătiți de drum. Știți cântecul ăla? Scăniuța fuge, nimeni nu ajunge, Volvo stă în spate, Iveco nu mai poate. Hai, cu gluma, Ionuț, hai la treabă, că avem treabă, da? Și întotdeauna și doar întotdeauna cu zâmbetul pe buze, da? Niciodată nu pleci supărat la drum, că nu ai motiv. Vom ieși din această fabricuță și ne vom continua drumul către destinație. Vom ajunge mâine. Este undeva frumos, pe lângă zona de plajă, tot aici în Spania. Și ce să zic, Ionuț de la FC Denimaliv Serv vă urează o zi bună tuturor în continuare, dragi prieteni. Vă salut, v-am pupat de portofel. Ciao! Pe aici, prin fabrică, nu punem centura de siguranță, că nu și are rost. Oricum trebuie să ne dăm jos, să facem ieșirea de aici și nu are rost. Așa că mai stau cu voi puțin, nu vă las așa ușor. Și nici voi nu scăpați de mine chiar așa ușor. Este o meserie frumoasă, doar că la un moment dat ajungi să o îndrăgești, știi? Uite, avem și un semafor corespunzător pus în roșu și așteptăm cu minței, da? Căci nu avem nicio grabă. Și să ne rugăm până lui Dumnezeu să ajungem cu bine la destinație, pentru că oricum nu ne grăbim și niciodată să nu te grăbești. Într-adevăr, suntem în contratimp. Timpul se scurge ca nisipul din clepsidră când ne uităm la tahograf, dar important este să ajungi cu bine și cu marfa întreagă la destinație și fără evenimente. O mică greșeală poate costa, important este să asigurăm marfa corespunzător, pentru că suntem răspunzători, da? Responsabilitatea este exclusiva noastră și important este ca totul să iasă bine. Știu că vor apărea foarte multe comentarii și mulți care vor comenta. Probabil voi primi și hate, domne, noi lucrurile astea le știm, altceva n-ai de făcut, sau cine vrea să înțeleagă și să înțeleagă că sunt create doar în scop educativ și informativ, este bine. Cine nu, nu. Acum ne punem pe cântar, mergem cu documentele, după care vom reveni și vom continua destinația. Revin imediat.
Hai copilași, drăgălași, uite aici mega camionul care intră și cu remorcă în plus, da? Salut colego, salut, salut! Semnalizăm frumos, corespunzător, da? Respectăm pe ceilalți participanți la trafic și ne apăsăm așa, ușurel piciorul pe accelerație. Și cu Dumnezeu înainte. Ceau, o zi bună, v-am pupat!